Humana worldwide is working now in 46 countries, and we have more than 1,400 projects, mainly in Africa, in Asia and South America. So in all those projects we have reached out to about 16 million people in a year. So to make this connection with all our 20,000 colleagues, we also make sure that some of the employees from Romania, together with employees from Bulgaria, from Slovakia, from other countries in Europe, they travel together and visit some of the projects. Anul acesta am participat la 2 proiecte umanitare ale Humana. Unul a fost în Danemarca, la un curs de perfecționare, iar cel de-al doilea în Malawi, în Africa. Am văzut proiecte de școli, am văzut proiecte în agricultură, am văzut proiecte în educație în care se formau profesori pentru cele 400 de școli, un proiect propus de 400 de școli pentru clasele primare. Compania Humana dă oportunitatea angajaților să viziteze proiecte pe care noi le susținem din profitul din fiecare an. Este o experiență unică, deoarece aceștia pot să se întâlnească în mod direct cu aceste proiecte, cu oamenii care sunt susținuți prin aceste proiecte și ei înșiși pot să realizeze faptul că prin munca pe care o fac, prin implicarea pe care o au, ajută la nivel global cel puțin o persoană. When we talk about social projects worldwide, we are working with different sectors. We are working with education. We think education is some of the most important elements to give people the capacity to empower themselves. We work with sustainable agriculture because we are talking about food and food security for the future. We are talking about health, and that is of course very, very basic for people to have good health, and many poor people don't have the access for a good health service and need to have more information. Am avut ocazia să particip la un training în Danemarca. În urma acestui curs am rămas cu o experiență foarte plăcută. Am învățat despre cum a luat naștere Humana, cum au pornit la drum, cum au evoluat. Și în Africa am văzut exact unde se duceau profitul Humana. La rândul meu am fost implicată în vizitarea proiectelor pe care compania Humana People to People le desfășoară în India. Acolo am putut să asist la proiecte de susținere a activităților referitoare la educație pentru tineri, la dobândirea unei meserii. De asemenea, a fost o experiență unică și, de asemenea, în momentul în care m-am întors din aceste vizite, am putut să dau mai departe aceste informații și către colegii din magazin. Este vorba de fashion sustenabil și atunci, da, trebuie să ne gândim cu toții la viitor. Proiectele umanitare, iar pentru mine, reprezintă un scop. Focusul este pe acest scop care este mai mare decât o companie care doar produce ceva. Nu, pur și simplu suntem aici pentru un scop nobil și atunci pe mine mă reprezintă chestia asta. So I think what we can do in Romania, it goes also for some of the other European countries. Of course, this to promote second-hand clothes is actually to reduce the CO2 emission, and that by itself is important. But that is not enough. So that means we have doing different actions locally where it's needed. So we have been cleaning in the Danube to make sure that the plastic and the waste which is thrown in the river is taken care of. We are doing tree planting to be able to also be part of mitigate the climate change and also to absorb more of the CO2. We are also making social projects, so we distribute clothes packages when people are in need, when there have been some special crisis, like with the Ukraine crisis. We have been supporting a lot of refugees with clothes. So where we can see we can do something locally with other organizations locally, we're also doing this.